Bine ați venit la povestea băncii Marmaros Bank & Company. Atât de puternică încât se spunea: nicio afacere mare nu pornește fără girul Marmaros. Intrând în holul principal, pășești într-un templu al banilor. Tavanul este frumos realizat cu vitralii. Mozaicul este italian. În dreapta observăm o ușă de oțel, pe unde se accesa seiful băncii. El nu a găzduit numai aurul clienților. Au circulat niște legende interesante la prăbușirea acesteia. Într-o noapte, o parte din lingorurile sale de aur a fost motate în grabă din seifuri, iar traseul lor a devenit un mister. Bună ziua! Salutare, dragi pasionați de istoria Bucureștiului! Ați trecut poate de multe ori pe strada Doamnei și ați admirat această fațadă impunătoare, albă, foarte frumoasă, unde s-a aflat Banca Marmaros, astăzi Hotelul Marmaros. Dar știați că în spatele acestor ziduri se ascunde povestea uneia dintre cele mai puternice bănci din Europa de Est? Aceasta a fost o bancă esențială în dezvoltarea economică a României și în industrializarea țării în perioada antebelică și interbelică. Aceasta a avut puterea să clatine guverne, să influențeze decizii regale și a lăsat în urmă povești de glorie, dar și de cădere, de corupție și de aur dispărut. Bine ați venit la povestea băncii Marmaros Bank & Company, devenit astăzi Hotelul Marmaros. Povestea băncii începe în 1848, când Iacob Marmaros, zarav de meserie, a înființat o mică casă de bancă, cum se numea atunci, adică o instituție financiară de talie mică, la intersecția străzii Băcani cu strada Blănari, din centrul vechi. Zona arată deplorabil acum. În 1864 se asociază cu Mauriciu Blanc, iar împreună creează o instituție care va deveni coloana vertebrală a economiei românești moderne, căci încă din secolul XIX s-a implicat în creditarea agriculturii, industriei și comerțului, ajungând atât de puternică încât se spunea, citez, nicio afacere mare nu pornește fără girul Marmaros. Am încheiat citatul. Printre realizările notabile putem aminti finalizarea construcției primei căi ferate românești care lega vechiul regat de Transilvania. Aceasta de asemenea s-a implicat în finanțarea cheltuielilor de război ale armatei române în război de independență și în primul război mondial. Până în anii 1920, Banca Marmaros devenise cea mai influentă bancă din România. Avea filiale în Paris, Istanbul, Viena și chiar la New York. Mai precis, în 1923 avea 25 de sucursale în țară, cele 4 în străinătate de care am vorbit și controla peste 100 de firme. Acest lucru era un fapt rarisim la acea vreme, iar în privința sucursalelor externe, neegalat nici în ziua de azi de băncile românești. Dar din acest moment de glorie, până la prăbușirea băncii mai era puțin, căci în 1929 începe criza mondială, numită The Great Depression. În același an moare și Mauriciu Blanc, unul din fondatorii săi, iar fiul său, Aristide Blanc, a preluat conducerea. Acesta era carismatic, dar impulsiv și a continuat expansiunea riscantă a afacerii tatălui său. În spatele ușilor de marmură ale palatului bancar, aceasta se transforma dintr-o instituție financiară într-o bombă cu ceas. 2 ani mai târziu, în 1931, în plină criză economică globală, banca se prăbușește spectaculos. Criza mondială afectase România prin scăderea brutală a prețurilor la petrol și la grâne. Se instalase panica, iar deponenții începeau să-și retragă banii în masă. Când au căzut băncile mari din Viena și Berlin în 1931, încrederea s-a prăbușit și în România, iar Marmaros Bank a fost nevoită să-și închidă ghișeele. Statul a intervenit, banca intrând în concordat preventiv, adică o formă de administrație în care compensarea creditorilor se făcea sub supravegherea Băncii Naționale a României. Inițial, BNR a intervenit, prelunându-i datoriile și trecând o parte din imobilele băncii în proprietatea acesteia, așa cum este cazul sediului BNR din Constanța, care a aparținut băncii Marmaros Bank. Dar problemele erau mai vechi. Banca investise masiv și riscant în peste 70 de întreprinderi industriale. Creditele erau acordate fără garanții serioase, căci reglementările în vigoare erau precare. Deși banca s-a prăbușit din motivele pe care vi le-am prezentat mai sus, au circulat niște legende interesante la prăbușirea acesteia.
Se spune că în anii 30, în contextul de criză economică de care am vorbit, când banca era aproape de colaps din cauza speculațiilor valutare și retragerilor masive de capital, într-o noapte, o parte din lingorurile sale de aur a fost mutate în grabă din seifuri, iar traseul lor a devenit un mister. Iar zvonurile spun că o parte din tezaur ar fi fost ascuns în subsolurile clădirii, tezaur care nu a fost găsit nici până astăzi. De asemenea, un fost paznic al băncii a declarat că ar fi auzit pași noaptea în subsol, la 10 de ani de la închiderea băncii. Desigur, acestea au fost explicațiile populare de natură conspirativă asupra prăbușirii băncii, dar le-am menționat pentru a fi cunoscute publicului. Mergem mai departe, către sfârșitul anilor 30, în timpul dictaturii regelui Carol al II-lea, Aristide Blanc devine un personaj central în culisele puterii. Este considerat sponsorul principal al regelui, iar guvernul îl susține neoficial, în ciuda proceselor de fraudă și datorii către stat pe care le avea din timpul crizei. Îi se oferă concesiuni fără licitații, cum ar fi distribuția de sare și tutun în București, iar primăria București chiar este forțată de guvern să cumpere la suprapreț un teren de la el, unde astăzi se află Parcul Bordei, pentru a-i permite să-și achite datoriile către BNR și să le devină proprietar pe bancă. După 1940, regimul legionar și apoi Antonescu imput o datorie enormă către bugetul de stat și acesta nu reușește să reia controlul asupra băncii. Mai târziu, după 1944, comuniștii restituie o parte din avere, dar nu și controlul asupra băncii. Iar în 1948, aceasta este lichidată definitiv, chiar în anul în care ar fi împlinit 100 de ani de la fondare. Haideți acum să analizăm fațada clădirii. După cum am spus mai înainte, aceasta nu a fost sediul băncii încă de la început, ea funcționând la intersecția dintre strada Băcani cu strada Blănari. Clădirea pe care o ocupă astăzi a fost în schimb construită între anii 1915-1923, fiind proiectul celebrului arhitect român Petre Antonescu, care a realizat într-un stil neoromânesc, cu influențe bizantine, gotice și moldovenești. Fațada se remarcă printr-o simetrie perfectă pe ax vertical, cu un corp central proeminent, flancat de două aripi laterale ușor retrase. Accesul în clădire este central, marcat de un portal impunător cu arc, încadrat de pilaștri masivi, iar deasupra intrării se remarcă inscripția în piatră, Banca Marmoroș Blanc & Company, care domină compoziția și reafirmă identitatea instituției. Fațada noastră are multe ferestre, iar dacă le analizăm pe acestea, parterul are ferestre înalte cu arcade în stil neoromânesc. Etajele superioare prezintă ferestre dreptunghiulare în stil clasic, cu încadramente bogat decorate, având coloane mai mici și frontoane triunghiulare. Iar în extremitățile laterale apar ferestre realizate în arc, ce sugerează influențe bizantine și neoromânești. Detalii florale realizate din piatră, specifice influențelor Art Nouveau. Pe scurt, fațada este concepută să transmită un singur mesaj: forță, prestigiu, control financiar. Observăm pe stâlpii de la intrare gravat numele arhitectului clădirii, Petre Antonescu, după cum am spus. Și haideți să vedem clădirea și pe interior. Intrăm în fosta bancă, actualul hotel, printr-o ușă rotativă. Ne întâmpină mica scară de marmură care ar fi condus clienții către sala ghișeelor, astăzi recepția hotelului și holul acestuia. În dreapta observăm o ușă de oțel, pe unde se accesa seiful băncii. Îl vom vizita și noi mai târziu. Așadar, rămâneți aproape pentru a afla poveștile interesante ale acestui seif, căci el nu a găzduit numai aurul clienților, ci și-a avut o importanță în al doilea război mondial. Deasupra intrării de sticlă în holul principal, remarcăm ceasul superb din bronz. Vom vedea în sală că acest hotel are mai multe astfel de ceasuri de epocă, poate ca o sugestie al principiului din afaceri: timpul înseamnă bani. Intrând în holul principal, pășești într-un templu al banilor. Tavanul este frumos realizat cu vitralii,
Mozaicul este italian, iar candelabrele ajută la redarea atmosferei acelei epoci. Vitrailele au fost realizate în stil Art Nouveau, cu motive astrale, simbol al iluminării financiare. Observăm și aceste decorații vegetale superbe care înconjoară luminatorul din tavan. Observăm de asemenea 3 ferestre pe fiecare parte, un simbol al Trinității. Vechea mașină de tăiat este martor al vremurilor când moneda și tipizatele erau meșteșugite aici. Stă astăzi ca și simbol al ingeniozității și măestriei care animau odinioară această bancă. Mergem și la etajul 2. Înainte să urcăm, ne întâmpină această scară superbă din marmură, care este un exemplu rafinat de arhitectură și design interior în stil eclectic. Remarcăm superbul mozaic cu alb și negru dispus în chenare decorative în jurul panourilor de marmură. Avem un corp de iluminat tip lampadar, montat pe postamentul scării. Acesta este superb și observăm de asemenea gravat numele arhitectului, Petre Antonescu. Balustradele sunt din bronz, aducând un plus de noblețe și luciu metalic cald. Remarcăm lucrarea măreață a Ceciliei Cuțescu-Storc, ce zugrăvește cele 3 ramuri ale economiei sprijinite de această bancă: agricultura, industria și comerțul. Agricultura ne amintește de cei care, după reforma agrară a lui Cuz, au primit pământ și au luat împrumutul de la Banca Marmoroș pentru a-și crește productivitatea. Industria, căci prin finanțarea construcției de fabrici și uzine, banca a fost pion în transformarea României într-o țară industrială. Și nu în ultimul rând, comerțul, căci Banca Marmoroș Blanc a deschis porțile pentru trimiterea produselor românești peste hotare și a permis intrarea de capital străin în România. De aici avem o priveliște superbă deasupra holului principal al hotelului și putem admira ferestrele, dar și iluminatorul mai de aproape. Coborâm spre ieșire, dar nu părăsim clădirea până nu vedem și sala ei cea mai importantă, și anume seiful. Seiful se află aici la subsol. Mergem și noi să vizităm. Era protejat de o ușă masivă cu ceasornic și 2 chei, aflate în posesia a 2 persoane diferite din conducerea băncii. Observăm mecanismul de acționare al încuietorii și bările de oțel pe care le acționează și de asemenea grosimea ușii din oțel solid. Astăzi acesta este transformat în barul Volt, un spațiu spectaculos unde poți savura cocktailuri în mijlocul trecutului bancar al României. În sală avem parte de o experiență unică. Pe de o parte barul, pe de altă parte 2 camere în care se găsesc casetele de valori, care au fost folosite de clienții băncii pentru a-și depozita aurul, bijuteriile sau economiile. Acestea sunt dispuse pe 2 etaje, fiecare cameră, și au chiar și cheile alături. Barul este inedit,
stat și prețurile sunt pe măsură. Clienții au ocazia să arunce o privire în casetele de valori în timp ce savurează un cocktail. Deci aici au fost păstrate secretele și comorile elitei interbelice. Dar acest seif a mai avut un rol important și în cadrul celui de-al doilea război mondial. În 1939, după ce Germania a învins Polonia, aceasta din urmă a apelat la România pentru a-și evacua tezaurul băncii sale naționale din calea nemților. Astfel, în plin război și sub nasul germanilor, 51 de casete de aur ale băncii naționale ale Poloniei au fost depozitate în seifurile BNR, iar unele surse spun că și în acest seif din subsolul băncii Marmoroș, care era atunci în proprietatea BNR, după cum am spus, deși nu a fost consemnat în documente. Aurul a fost mutat mai apoi în 1944 la mănăstirea Tismana, împreună cu tezaurul BNR, pentru a fi ascuns de trupele sovietice, așa cum am povestit la secretele tezaurului BNR în acest episod. Dacă urmăriți acest episod pe televizor, linkul nu apare, în schimb îl puteți vedea în descrierea acestui material. Înainte să părăsim seiful, aruncăm o privire și în camera 2. Observăm aceleași casete de valori dispuse pe 2 etaje. Și așa arată interiorul unei casete de valori. Acesta a fost turul seifului, care acum este bar. Sper că v-a plăcut și vouă. Mi s-a părut foarte interesant. Deasupra ușii de la intrare observăm ca și simbolistică caduceul, adică toiagul înaripat, în jurul căruia se încolăcesc 2 șerpi. Este asociat în mitologia greacă cu zeul Hermes sau Mercur la romani, care reprezintă comerțul. După naționalizarea din 1948, deci în perioada comunistă, sediul băncii a fost utilizat în scop administrativ, nemai având strălucirea de altădată. După 89, acesta a trecut în proprietatea RAPPS, iar din 2004, proprietatea BRD, care a avut sediul central aici. Începând cu anul 2016, clădirea a fost restaurată cu grijă și finalizată în 2021, de când funcționează ca și Hotel Marmoroș Bucarest, parte din Autograph Collection by Marriott. După cum am spus, holul principal al acestui hotel păstrează încă ghișeele originale, barul Volt a dat o altă destinație trecutului său bancar, iar camerele sale istorice sunt folosite ca să găzduiască oaspeți. Aceasta a fost povestea băncii Marmoroș și a hotelului cu același nume. Dacă ajungeți vreodată pe Strada Doamnei, alocați cel puțin o oră, deoarece merită vizita, iar intrarea este gratuită. Aceasta nu este doar o clădire, este o lecție de istorie, o comoară arhitecturală și un avertisment că nimic în lumea asta nu este veșnic, valabil și pentru imperiile financiare. Dacă v-a plăcut acest episod, nu uitați să-i dați un like și lăsați în comentarii ceea ce v-a plăcut cel mai mult la acest hotel sau la seiful pe care l-am vizitat. Iar dacă vă place munca mea, mă puteți susține cu o mulțumire sau pe Patreon. Pe curând!